Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. De această dată te invit la o citire generală, în cadrul căreia vreau să văd ce mesaj are Universul să-ți transmită în acest moment. Ce trebuie să știi? Wow! Aici văd că te afli într-o situație tensionată. Poate chiar e vorba de un triunghi amoros. În unele cazuri, văd aici că ai aflat niște informații care nu ți-au plăcut. Văd o persoană care este agasată din două direcții, care este bulversată, nervoasă. Văd o persoană indecisă care creează foarte multă agitație în jurul său. Nu știu despre cine este vorba, dar văd foarte clar aici faptul că se vrea o hotărâre. Da? Cineva este demascat, cineva care ți-a făcut rău sau poate e vorba de o persoană din trecutul tău. Văd aici că stai și te uiți spre trecut, te uiți spre ceea ce a fost. Însă sfatul este să încerci să vezi ce ai acum lângă tine, pentru că poate e mai important, da, acest aspect. O decizie foarte importantă văd aici, care se ia, poate la locul de muncă, în cercul de prieteni. Văd un spectacol, o bucurie mare, o persoană care ia o decizie și care are o influență foarte mare asupra unui grup de oameni, dar e vorba de un grup mai mare, da? Bun. Văd aici niște bani pe care îi poți primi sau pur și simplu reușești să rezolvi ceva legat de un contract, ceva legat de bani, ceva legat de zona ta materială. De asemenea, foarte clar văd aici faptul că ești foarte admirat de către ceilalți. Poate chiar ești o persoană care se îngrijește mult, o persoană care are foarte multă grijă de propria piele, de propriul corp. O întâlnire pe care o poți avea, mai văd aici, dar și faptul că, uite, primești o veste bună legată de niște bani, da? Sau legată de muncă, dacă ești și lucrezi. Dacă nu lucrezi, e vorba de o reducere pe care o primești sau e vorba de o propunere care ți se face pentru a scoate niște bani suplimentari. Primești un cadou, primești o recompensă, uite, foarte frumoasă, foarte bună. E bine să lași stresul deoparte, pentru că decizia pe care tu ai luat-o este cea mai bună, este cea mai potrivită. Bun, văd aici de asemenea un blocaj. Poate e vorba de un blocaj mental în mod special. Și de asemenea văd că cineva așteaptă o despărțire, cineva așteaptă un divorț. Da? Poate chiar e vorba de un contract pe care urmează să-l semnezi și care te scoate din această stare. Sau o întâlnire cu o persoană pe care tu o respecti foarte mult. Mai văd aici o petrecere sau o zi de sărbătoare, o zi în care tu celebrezi ceva important, sărbătorești ceva important. Și uite, apare un nou început, apare o șansă extrem de frumoasă. O nouă persoană, o nouă casă. Văd o stabilitate mult mai mare într-o relație. E bine să te concentrezi pe ce ai acum la îndemână, pe situația în care ești. Lasă trecutul, lasă ceea ce s-a întâmplat, vezi ce poți să faci acum. Pentru că, uite, te poți debloca dintr-o situație financiară sau dintr-o situație
benefică, da? Dintr-o situație dificilă, am vrut să spun. Uite, văd multă pasiune într-o relație sau în situația în care te afli. Cineva se simte foarte atras de tine. Este o persoană specială, cineva care ți este alături. Ok. Văd o legătură cu zodia Berbec până acum și cu zodii de pământ, Taur, Capricorn, Fecioară. Aici văd faptul că un bărbat are un rol foarte important în viața ta. Dacă ești o persoană singură, vezi că ai ocazia să cunoști o nouă persoană care are o poziție foarte înaltă în societate. Poate să fie șeful tău, poate să fie o persoană foarte cunoscută. Iar dacă aștepți un răspuns de pe zona autorităților sau aștepți o aprobare, vezi că se rezolvă, da? Primești răspunsul pozitiv. E o instituție cu nume masculin aici care te poate ajuta. Și în sfârșit, uite, iei o decizie care o să țină pe un termen mai lung. Sfatul cărților este să asculți semnele care apar în jurul tău. Văd o persoană foarte blândă, foarte iubitoare, cineva care vine către tine cu o invitație. În unele cazuri văd aici o supărare legată de un copil sau poate chiar e vorba de o relație care se află la începuturile ei și în cadrul căreia lucrurile nu sunt foarte stabile. Unii văd că încă vă gândiți la prima iubire, da? Na, dacă mai sunt șanse de împăcare sau dacă este posibil, mergeți mai departe. Dacă nu, lăsați în urmă că vă așteaptă ceva mai bun. Uite, o legătură cu zodia Leu, mai văd aici, dar și o provocare care apare din punct de vedere material. În sfârșit, ai acel curaj să iei decizia pentru a merge mai departe. Iei decizia pentru a te stabiliza din punct de vedere financiar sau pur și simplu începi să te concentrezi mult mai mult pe tine. Uite, o bucurie mare, cum îți spuneam, care are legătură cu o casă, care are legătură cu o familie, care are legătură cu niște bani. Dar văd clar și un final. Ceva ce se închide. Blocajul vine dintr-o așteptare, deci cineva așteaptă ceva, cineva face un anumit lucru. Aici văd clar un nou început pentru tine. Un nou început extrem de benefic, extrem de frumos. O decizie radicală pe care cineva o ia, dar poate să apară și o nouă persoană. Uite, în sfârșit se hotărăște sau se stabilizează ceva legat de bani sau ceva legat de zona aceasta a finanțelor. Wow, împărăteasa, o legătură cu un taur sau cu o balanță. E clar aici faptul că tu reușești ceea ce ți-ai propus. O bucurie care vine din partea unei femei sau în sfârșit reușești să ajungi la acea abundență, la acea plăcere, reușești să ajungi în acea direcție. Justiția, se repetă zodia balanță. Aici afli de un divorț sau de o căsătorie, însă în alte cazuri e clar aici un contract pe care tu îl semnezi sau o înțelegere pe care tu o faci și care te poate ajuta. Te văd într-o etapă de noi începuturi, într-o etapă nouă, frumoasă, o etapă care te ajută să crești, să înflorești și ai un bărbat care te sprijină, care te ajută, care te ghidează foarte mult în toată această situație. Și asta e absolut fantastic.
un nou început magic pentru tine, să știi. Dar, repet, lasă puțin trecutul în urmă, concentrează-te pe ce ai de făcut și ia odată acea decizie care să te ajute în principal pe tine. Gândește-te în primul rând la sufletul tău, la ceea ce ai tu. Bun, acestea au fost previziunile de această dată. Eu îți mulțumesc pentru atenție. Nu uita să te abonezi, să apeși clopoțelul, apasă și butonul de like dacă ți-au plăcut previziunile și îmi poți lăsa în comentarii părerea ta, dacă ai rezonat sau nu cu informațiile de aici, dar bineînțeles te rog să iei doar ceea ce se potrivește cu tine. Da? Și sper că ai făcut deja acest lucru. Îți doresc o zi sau o seară cât mai frumoasă și te invit cu drag la încă o altă citire dacă vrei să mai vizionezi.